Așa, stai așa. Bă, mă duc? Nu, stai aici. No. Am anecat. Bă, Stai acolo. La loc. info. Nu se vede nimic. Mi se pare că e unul la geam. Nu știu sigur. Nu, mai e unul afară care trage cu carabina. Am văzut eu. Dă-te pe masă, dă-te pe masă. Taci, bă. Uite-l. Hai, dă-te. Aaaa. Pune-te la locul tău, Ani Ianis. se vezi că dă cu deagle de ăla. Știi ce e Haide, bun? a intrat. Nu acolo, dar e jigu și nu vrea să intre. Mamă, Ianse. Nu, am rămas singur. Bă, Da, de ce mi-ați picat, mă, băieții? da, Da, mă, mă, da. Da, Da, mă. mă, da. Bă, e ora de somn, mă, băieți, culcați-vă. Nu vreți, mă, să mergem la o Bă, bere? sunt mamele noastre la nuntă și stăm până târziu. Păturică, dacă tu ești în spate cumva, Nu, asta trebuie. paturică. Să la și tu. Ianes. Haide, bă, băi. Nu mai trăiește Radișică. Aha. Nu, mă.